Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru finalul lunii lui septembrie. Așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Leu, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Dar înainte de a începe, trebuie să vă mulțumesc tare mult pentru răbdare, pentru comentariile frumoase, pentru like-uri, pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. Trebuie să vă mulțumesc, sunteți minunați, sunteți deosebiți și mă bucur ca de fiecare dată atunci când primesc mesajele voastre, comentariile voastre și la care eu vă răspund cu mare drag. Trebuie să fac o mică specificație, sper să reușesc să-mi revin, dar ultima perioadă pentru mine a fost una destul de stresantă, cu situații imprevizibile care au avut întâietate, din păcate, pentru canalul meu. De ce? Pentru că a trebuit să mă ocup de lucruri importante la nivel personal pentru mine și nu am fost împreună atât de des pe cât mi-aș fi dorit eu. Dar sper ca lucrurile astea să intre într-o normalitate și atunci eu să fiu aici alături de voi și împreună să vedem ce ne rezervă universul, astrele și în felul ăsta să găsim răspunsurile de care fiecare avem nevoie sau sprijinul moral pe care de multe ori îl căutăm. Așa că, dragilor, haideți să începem și să vedem cu ce energie termină, dragii mei din Zodia Leu, acest final de septembrie, această primă lună de toamnă. Care este energia cu care voi încheiați luna lui septembrie? Și avem un 3 de vară sau un 3 de cupe. Se pare că unii dintre voi trebuie să vă pregătiți pentru a celebra ceva. Da? Nu știu, vești bune. Poate să fie vorba poate de o nuntă, că încă n-am intrat în post, sau poate de terminarea unor studii importante pentru voi, sau pur și simplu de venirea pe lume a unui nou membru în familie, da, de o naștere. Cert este că, sau pur și simplu de un eveniment plăcut alături de prieteni, de cei dragi vouă. Este luna asta lui septembrie, se pare că o veți încheia înconjurați de cercul restrâns, de cei dragi vouă, care vă vor sprijini și cumva vă face să uitați anumite preocupări. Și în general este un îndemn de a nu lăsa preocupările să te împiedice să te bucuri de viață. Da? Pentru că tu oricum ești o zodie foarte energică, o zodie care îi place să se bucure de viață și în același timp emanați această energie atât de puternică pe care o aveți și celor din jurul vostru. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Nu știu, poate unii dintre voi în această perioadă de sfârșit de septembrie vei putea obține poate un nou job, da? Sau să fii mai mulțumit, să ai așa o mulțumire aparte la cel pe care îl ai în acest moment. Este o carte pozitivă, o carte care, cum să spun eu, care aduce o stare de bucurie, o stare de bine. Haideți să vedem și ce mesaje, energii, sfaturi, fiind pentru voi, pentru acest final de septembrie. Și avem 7 de monede, nebunul, 2 de monede,
doiul de bâte și 8 de monede. Foarte interesant. Se repetă cifra 2. Dragilor, se repetă cifra 2, iar asta îmi vorbește de o dualitate. Acea dualitate umană pe care toți dintre noi o avem, cumva apare acea necesitate de a trăi în pereche, acea necesitate de a nu face nimic fără cel drag ție sau fără cel de lângă tine. Cumva, în acest moment, unii dintre voi, poate chiar toți, că cei care mă ascultați, simțiți nevoia de a nu fi singuri, de a fi în permanență, de a avea pe cineva lângă voi. Cum de asemenea, doiul ne vorbește de pace, de echilibru și e un pas înainte către a obține acea armonie de care aveți nevoie. Bun, acum haideți să trecem la situația actuală. Situația actuală, avem un 7 de monede, un 7 de monede care îmi vorbește de cumva ești într-un moment în care nu prea îți place să pierzi timpul în lucruri în care tu nu prea vezi rezultate. Așa că ești într-un moment în care încerci să vezi exact ceea ce merge și ceea ce nu. Poate că vis-a-vis de un proiect, poate ai un proiect, un plan în care încerci să obții acele rezultate de care tu ai nevoie. Chiar dacă ele n-au venit chiar imediat, sau poate nu vor veni chiar așa imediat, dar pe termen lung lucrul ăsta se va vedea, va fi benefic pentru tine. Cumva unii dintre voi e posibil, nu știu, să încerce o anumită teamă de a nu fracasa vis-a-vis poate de un plan, de un proiect, da? Sau vis-a-vis de o anumită situație. Ce pot eu să vă spun? Că ceva ce a fost rău, da? Ce a fost negativ în viața voastră e pe punctul de a se termina, așa că ești mult mai puternic și mult mai încrezătoare în forțele proprii. Poate că unii dintre voi veți primi anumite recompense, mai ales pe plan profesional, chiar dacă nu sunt acum, ele într-un viitor apropiat vor veni și lucrurile vor merge într-o direcție bună, din punct de vedere profesional cel puțin. Dacă vorbim de bănuți, pentru cei care până în prezent au avut bănuți, au avut câștiguri, ar trebui ca cel puțin în acest sfârșit de septembrie să fie un pic mai echilibrați, un pic mai economi, da? Și cei care au dus lipsuri în schimb sau nu au avut așa mult succes, multe câștiguri financiare, se pare că cu răbdarea treceți marea. De ce? Pentru că încet, încet rezultatele bune vor începe să apară în viața voastră pe planul ăsta material. Dacă vorbim de dragoste, situația actuală vine cu rezolvări după posibile probleme în relație pentru cei care le-au avut. Pentru cei care sunteți singurei, se pare că sunt șanse mari ca poate o persoană care v-a fost dragă deja să vină către voi. Poate deja a venit. Nu știu dacă Zodia Taur vă spune ceva pentru unii dintre voi. Ce nu mai are așa multă importanță pentru tine? Nebunul. Și a zice că un început care implica poate prea multe riscuri sau implica prea multe compromisuri, se pare că nu mai prezintă interes pentru voi, nu mai sunteți interesați. Că putea să fie pe plan profesional, că putea să fie într-o relație, un început care implica un anumit risc sau un anumit compromis cu care voi nu prea ați fost de acord, da? Și care nu-i mai dați așa multă importanță. În schimb, ce vine către voi? Avem un 2 de monede. Un 2 de monede care ne vorbește de acea necesitate de echilibru, da? Cam pe toate aspectele vieții. Cumva ar trebui să acordați mai multă atenție pe ce este cel mai important pentru voi. Da? Să nu încercați să faceți mai multe lucruri odată. De ce? Pentru că e posibil să vină o schimbare care să ceară să te adaptezi cât mai bine. E posibil poate să apară anumite obstacole care te vor preocupa. Chiar dacă poate știi
că le vei rezolva, adică nu e ceva ce tu să nu poți rezolva, dar cumva trebuie să te focusezi foarte bine pe ce este cel mai important pentru tine și să nu încerci să faci malabares, cum zic spaniolii, da? Să faci jonglerii cu situațiile, să te axezi strict pe ce este mai important și să le iei pe rând. Tocmai de aici apare și această nevoie de a fi echilibrat, da? Dacă vorbim, nu știu, de partea asta profesională, trebuie să fii cât mai precis și cât mai atent pe un anumit job sau pe o anumită activitate pe care tu o faci. Să nu te înșiri pe mai multe. Da? Pentru că de ce? Există riscul de, practic, de a spune piedică tu însuți. Trebuie să te decizi strict, exact ceea ce te interesează pe tine în mod deosebit. Și în permanență trebuie să gândești lucrurile înainte de a acționa, mai ales pe planul ăsta profesional. Dacă vorbim de bănuți, ar fi bine să nu faci speculații și să acorzi un pic mai mult atenție la ce intră și la ce iese din casă, da? La bani. Mare atenție cu banii ușor câștigați. Da? Mare atenție cu banii ușor câștigați. Da? Pentru că aici intervine un pic speculațiile. Trebuie să fii atent în așa fel încât să știi exact ce alegi. Dacă vorbim de dragoste, se pare că unii dintre voi petrec destul de puțin timp cu perechea lor, pentru cei care sunteți într-o relație. Și ar trebui să faci un pic relația prioritară, să te gândești și să încerci să-ți faci timp, să petreci mai mult timp cu cel de lângă tine. Da? Pentru cei care sunteți deja într-o relație. Iar pentru cei care sunteți singuri, e un îndemn, ca să zic, și un sfat în același timp, de a nu zice că îți faci timp, dar de fapt tu nu-ți faci. Da? Adică faceți-vă timp pentru ce este important pentru voi. Mai departe, de ce anume trebuie să ții tu cont? Și avem un 8 de monede. Trebuie să ții cont de faptul că o schimbare benefică va veni către tine. Este ceva ce tu îți doreai de ceva vreme, nu știu, poate să faci anumite studii, să faci anumite cursuri, să termini, nu știu, o facultate, habar n-am, ceva ce tu îți doreai de foarte multă vreme. Ești foarte atent la detalii, dar trebuie să ții cont să nu-ți îngreunezi singur lucrurile. Cum? Prin ducerea la extrem cu perfecțiunea. Da? Încearcă să fii cât mai echilibrat, atât la locul de muncă, poate, chiar dacă ți se vor da, mare atenție, e posibil și trebuie să țineți cont de acest lucru, vi se vor da poate mai multe responsabilități la locul de muncă, pe care tu garantat le vei duce la bun sfârșit, dar singurul lucru care vi se cere este să nu duceți la extrem această perfecțiune cu care voi vreți să lucrați, da? Pentru că asta vă poate îngreuna pe voi. E posibil unii dintre voi în acest sfârșit de septembrie să găsească un post care să vă pună la probă abilitățile pe care voi le aveți și să fie un post foarte exigent, da? Unde să vi se ceară foarte multe lucruri. Dacă vorbim de ce ar mai trebui să țineți voi cont, nu știu, poate în dragoste munca poate interveni negativ în relație, așa cum bine am văzut, așa că găsiți un echilibru. Iar cei singurei, cam același lucru, sunteți prea mult concentrați pe muncă și pe a face bani și de multe ori nu vă faceți timp în a căuta pe cineva drag să vină și în viața voastră. Iar de asta trebuie să țineți cont. Ce este necesar să știi? Este necesar să știi cu acest 2 de bâte că o situație familiară te va pune un pic în dilemă, da? Sau poate chiar în relație.
E posibil să fie alte persoane involucrate și să nu fie foarte ușor să decizi. Ar trebui să ieși un pic din zona ta de confort pentru a putea găsi soluții. Asta ce înseamnă? Nu știu, poate pentru unii la nivel profesional să fie nevoie de o călătorie pentru a obține, nu știu, poate o specializare sau unii dintre voi e posibil și asta e necesar să știi, că trebuie să caute, dacă sunteți în căutarea unui job, un job care corespunde cu ceea ce ție îți place să faci cel mai mult, în așa fel încât tu să dai randamentul cel mai mare, cel mai bun. Și în felul ăsta să ieși în evidență așa cum îți place, dragă leule. De asemenea, doiul de bâte, dacă vorbim pe partea asta a bănuților, îmi vorbește de un echilibru. Un echilibru între ce intră și ce iese, cum bine am văzut. Este un moment prielnic pentru unii dintre voi în a încerca și a cere o mărire de salariu în acest sfârșit de septembrie. Dacă vorbim de dragoste, ar trebui, e necesar să știi, după cum îmi spun cărțile, că e o persoană, mai ales pentru cei care sunteți singuri, e o persoană foarte aproape de tine, care este exact ceea ce tu cauți și ar trebui să-i dai o șansă acestei persoane să o cunoști mai bine. Cei care sunteți într-o relație, cumva știi exact ce ai de făcut ca relația să meargă. Cumva depinde foarte mult de tine și exact cum am mai spus, să ieși din zona ta de confort, da? Să ieși din acea obișnuință, da? Pentru ca relația să poată să funcționeze, cumva depinde un pic de tine, da? Și de cum vei aborda lucrurile. Haideți să vedem și un ultim mesaj pentru voi, dragilor din Leu, pentru acest sfârșit de septembrie. Haideți să vedem. Avem chiar două mesaje. Primul mesaj, avem numărul 34. Ești unic, trăiești de o formă foarte nebunatică, cu curaj și bucurându-te cu toată ființa ta. Avem prin reducere numărul 7 de la 34 și care ne vorbește de înțelepciune, de inteligență, de un caracter ferm, de o gândire foarte profundă, de spiritualitate, de un simț de observație foarte bun. Aș zice că, nu știu dacă e posibil, cum bine am văzut, voi veți avea o reușită. Veți avea o reușită în care te vei manifesta fix așa cum îți place. Să fii în centrul atenției, să lumineze totul în jurul tău și te vei bucura într-o manieră care te caracterizează pe tine, așa cum îți place ție să o faci. Da? De o formă, ca să zic așa, o nebunie frumoasă. Și al doilea mesaj, avem numărul 39. Foarte interesant. Spune așa: culminează momentul în care ești umil și cel în care ai păreri de rău. Iartă-te pe tine și începi să te iubești așa cum ești tu, atât cu bune cât și cu rele. Avem numărul 39, care prin reducere ne dă un 3. Un 3 care ne vorbește de intuiție, de a îți da seama de ceva important. Ne vorbește de socializare, ne vorbește de spontaneitate și de o situație care implică mai multe persoane. Foarte interesante ambele mesaje, dragilor. Mai ales acesta în care să combini acel moment
care te simți vulnerabil și cu acel moment în care ai păreri de rău. Unii dintre voi poate și-au dat seama poate de o greșeală, dau un exemplu, și trebuie să vă spun și simt nevoia să o fac. Toți greșim, indiferent de zodie. De multe ori se întâmplă să greșim încercând să facem un lucru bun. Așa că nu trebuie să rămânem blocați. Trebuie să ne acceptăm așa cum suntem, atât cu bune cât și cu rele, să învățăm și să ne corectăm noi pe noi din experiențele mai puțin bune ale vieții și de fiecare dată atâta timp cât păstrăm acea limită a omeniei, atunci trebuie să avem curajul și puterea de a ne ierta în primul rând pe noi. Da? Și în felul ăsta vom putea să iertăm și pe ceilalți și să ne iubim, să ne apreciem mai mult. Am învățat o lecție importantă, țin să vă spun și asta în ultima perioadă. De multe ori nu ne respectăm pe noi, nu ne apreciem pe noi la adevărata noastră valoare și așteptăm ca toate aceste lucruri să vină din partea celorlalți. Dar ca să poată veni din partea celorlalți, în primul și în primul rând, trebuie să vină de la noi. Să avem mai multă grijă de noi, să apreciem orice efort pe care îl facem pentru un lucru benefic, un lucru pozitiv, atât pentru noi cât și pentru cei din jurul nostru. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Sper că v-a ajutat, sper că v-a adus un pic de lumină și un pic de căldură în suflet, cel puțin. Eu vă mulțumesc pentru prezență. Nu uitați, lăsați un like, un comentariu, eu abia aștept să le citesc și urându-vă un sfârșit de septembrie cât mai liniștit, cât mai luminos, cât mai plin de energie pozitivă. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!